Ce vreme era, ce vreme era, suflă rece în inima mea. Am puțin din dulcele amar ce-am dai mereu și apoi dispar. Îmi dăm sărutul nopțile de rai. Așa sunt eu. Mă închid enorm de mult în mine și dau impresia că nu am absolut nimic. Dar cine mă cunoaște în realitate știe că zâmbetul ăsta nu înseamnă că sunt și fericit. I-auzi cum sună asta, nu e până să mă plece și nici val să mă nece. La dușman te scot arhiva. Nu sunteți mă nici mardui, nici nimic. N-ați bătut pe nimeni și nu vă... Dacă vă punem în fața faptului împlinit, sunteți zero, nu mai vă prindem. Cum, de câte ori ați încercat, ați luat bătaie.